Mie, fă pe la... Sunt noob. Da, bă, dar eu când eram mic nu știam să fac, cum se cheamă, nu știam să fac, să mă joc cu prietenii, să mă joc pe dălea, pe serverilor. Deci copacul ăsta este... Punem niște lemn așa ca să fie ceva de genul. Să fie acoperit. Să nu... Da, băi, da, să-i dați dislike la Luci. Da, că nu voi da niciodată la videoclipurile lui. Ia taci din gură că te scot eu acum. Ia hai, pa. Hai, ok, dai. Tac. Nu mai vorbi tu de canalul meu, că tu nu ai voie să vorbești de Cu canalul meu. 21 de abonați, deci fiți atenți că am deja 19. Da, o să mă ajungi tu vreodată în urmă. Cred că o să mai just în viață. Da. Mamă, eu fac cu terasă, da, ia. Cu terasă, să vedem. Păi eu fac televizor. Fac televizorul. Bazele secrete nu au televizor. Dacă am văzut pe YouTube. Ba nu. Bă, uite-te la iSilent să vezi că el a făcut un concurs și n-a pus. Cu televizor aici, bă, meșcherii. Eu sunt mai gen că dacă acum eu sunt Pro Max. Pro. Și să nu vă uitați la el, îl cheamă Leon, dar nu vă uitați la el. Sper să nu vă uitați. Bă, poate stau eu un bloc. A, bă, că vreau să nu-ți dea oamenii
Hai că oamenii mei nu vrea să-ți dea. Bă, vezi că minți microfonul. Bine. Mamă, ce privește frumoasă. Sac de boss? Ai zis că ți-a închis microfonul. Le-am deschis deja. Geniu. Și dacă vreți să vă jucați cu mine și cu Teo Minecraft. Nu, Itopia, bă. Iar mi-a trimis cineva un snap. Claudiu. Sau cine? Nu, Daniel. Bă, dacă primești mesaj de la David, ăla e prietenul. Oh my god. Vezi că și David are Instagram, am văzut. Bă, dar eu fac cu terasă de frumos, dă-le bune. Bă, dar eu fac aici ceva. Să ne uităm frumos să ne uităm la stele, să nu intre, să nu vină colindători, nu, să nu vină colindătorii, adică colindătorii sunt monștri. Am plecat să colidăm, dăm. Bate la ușă și zice, primiți cu colinda și noi zicem, nu primim, că ne dați torcoane. Era să spui ceva? Ce? Era să spui ceva. Nu. Ce? Eu am făcut ceva aici frumos. Eu am pus cu terasă. Vrei să vezi cum am făcut terasa? Dar cred că nu o să-ți placă terasa. Da, te rog, nu râde de terasa mea, pentru că... Bă, și să nu râd de aici cum fac eu. Pe atunci nu râdem de niciunul. De baterie, mă să-l bag la încărcat. Ce să bagi? Telefonul la încărcat. Asta înseamnă că nu mai putem să ne jucăm? Ba da, putem să mai ne jucăm, dar că... trebuie să mai bag la încărcat. Ok. Te joci la încărcat? Sau... Gata, l-am băgat. Ce priveliște frumoasă! Bă, abonații care se uită la Luciu, abonați-vă și la mine, vă rog. Îl cheamă Leon. Dați și lui. Măcar să aibă și el 21 de abonați la fel ca mine. Da, vă rog, din suflet, dacă nu vă fac răi. Și nu uitați, Lavi pe primul loc după Brookhaven. Da, primul loc. Eu sunt fanul lui Nocivanu. Nocivanu a rămas pe ultimul loc. Da. Nu mai. Totuși. Înainte era foarte fain, dar acum nu mai. E plictisitor, nu? Da. Ce-ai, bă? Ce-ai, bă? Bine! Bă, cred că n-o să-ți placă televizorul. Bă, salut! Bă, nu. Uite, aici e televizor. Ia uite. Stai un pic. Ce frumos l-ai făcut! Vezi că ți-am spus că știu să joc Minecraft. Și nu uitați, și nu uitați. Că nu știi că ești nab. Dar tu... Dă-te! Dă-te, Nebulăschi! Pun așa cu de-astea, cu scări. Alo, vezi că n-am pus scările. Dă-te! Dă-te, bă, dacă nu te dau. Dă-te, bă, Da, că... și asta să mă dau jos. Ok, după primul, trebuie să facem acum ce voi? Dormitorul. Da. Cred că tatăl meu știe cum să fac un dormitor Pro Max.
Da, se fac, mă auzi. Și cred că n-o să mă placă. Așa sper. Cred că n-o să mă placă. Bă, dar dați-mi și mie like-uri. Nu mi-ai dislike-uri, că la câteva videoclipuri am văzut că mi-a dat dislike-uri. Chiar că. Pe dă încolo de treabă. Că se lasă... Abonezi la voi. Și dacă... Și eu o să... Aoleu! Cred că o să mă las în câteva zile de YouTube. O să mă las de YouTube în câteva zile. Da, cred că și eu mă las. Că nimeni nu mă apreciază. Eu doar... Dar n-a să șterg canalul de YouTube. N-a să mi-l șterg. Da, nici eu. Că poate când va să am și eu timp, cred că va să mai fac și eu. Un videoclip. Dar Vezi? cred că nu cu Luci, că Luci 2 zile pleacă la mare. Da. Dar cred că o să fac și videoclipuri. O să-mi instalez o aplicație și o să filmez. Și o să-mi arăt fața, dar sper să... Eu mi-am arătat fața deja. Bă, dar stai puțin, că toată lumea de la contul meu îmi știe fața. Chiar. Eu deja știu fața. Eu deja știu fața. Mamă, bă, ce fain am făcut. Bă, vrei să vezi cum... Ia vină să vezi cum am Dacă făcut sunteți asta. română, putem să ne întâlnim în Piața Civic, un loc de joacă? Du-te încolo, ce bine ce ieși. Chiar îmi place. Chiar îți place, bă? Ma, Chiar. ia du-te la terasă să vezi cum am făcut. M-am dus. Chiar îmi place. Oh, Vezi că avem în clipă. avem colindători. Am plecat să corindăm. Dăm, sănătă, cum băgă din ăsta acasă. Dăm, sănătă, Bă, sper să-și placă aici cum fac. Ieși, mă, creeperule. Ieși și Fac tu. cu X. Am făcut și eu un X. Bă, Luci, Da. ia vină mă încoa să vezi ceva. Bine, aștept un pic. Chiar îmi Ma. place terasa, tot așa ce dau. Ieși, mă, creeperule. Pleacă. Nu. Bă, dacă erai de pe cu inimioare, mamă, cred că s-a dus casa noastră. Da. Rip casă. Mama, eu cred că îmi pun Fortune 3 pe sabie. Bă, eu cred că o să-mi pună Fo- pe 10. Cen. Bă, scrie și tu o sabie care dă foc. Nu există. Uite, Am găsit. Am găsit. În bă, sfârșit. sper să-ți placă. Sper să nu râzi de casa. De casă, Nu. de dormitorul nostru. Nu contează cum arată. Bă, dar n-ai pus și tu un anvil. N-ai pus și tu un anvil de ăla. Un anvil. Bă, cine știa să facă, cum să zic, Bă, Teo, de ce n-ai pus și tu un anvil? ia uite. Deja beau. E dus, bă. Mie îmi place. Bă, ce-ți place, bă? Ce-ți place? Da, îmi place. Bă, dar vreau să pun și eu. Cum pun? A, păi trebuie să pui cu nume. Păi nu vreau nume, vreau să... Stai, dă mie, că știu eu. Vreau să-mi pun Fortune 10. Vreau să-mi pun Fortune Păi pune 3. sabia și cartea. Păi nu merge. Dacă pun cartea, nu merge. Ia, dă mie, că poate merge mie. Dacă nu merge ție, nici mie. O să pun de toate felurile. Ce ai, mă, că asta e pentru armură. Asta e armură. Mm.
trebuia în Breaking 10 sau cum? Păi da, trebuie cu sabie, pentru sabie să faci. A, în Breaking 10 e pentru sabie? Aha. A. Hai că, bine că știu și eu să scriu în engleză. A, eu nu știu. A. B. Bre. Ia dacă fac și boxe. Boxe. Aici va să fie o boxă. Trebuie să fac un pic mai mare trebuie. Avem 100. Mamă, mai frumos. E mai gigantic. What the hell? Ia, eu vreau să Fire iau o sabie. protection. Bă, eu vreau să-mi pun fire protection pe sabie. Bine. A, nu merge. E pentru armură. A. Wow! Bă, dar toate sunt pentru armură. Bă, mie cum mi-a mers, bă? What? Cum mi-a mers? Vreau să mai pun ceva pe un piches. Deci, îi pun acolo. Bă, stai că am ales. Bă, vreau și o carte pentru sabie. Dar cred că nu există. Cred că trebuie să... Bă, da, există. Ce ai, mă? Există. Wow! Bă, vreau și eu. Ce? Eu îmi pun fire protection. Dar eu sunt negru, nu mă văd nimic. Chiar? Bă, ia pune două... Bă, ia... Bă, Ia, stai. Stai că fac aici ceva. bă, wait a minute. Blocul... Ia mă, stai să văd dacă mă vezi. Mă văd, stai așa. Ia mă, găsește-mă. Ia, mă vezi? Da. Aici. Se vede gura, bă. Se vede gura. Bă, dacă mă întorc așa, mă văd? Da. Da puțin. Aici va să fie un loc de ascunzătoare. Asta va să fie locul meu de ascunzătoare. Uite. Salutare la toți pe drum. Bă, chiar îți place cum am făcut? Da, chiar îmi place. Păi, asta înseamnă să fie Pro Max, că eu am jucat de mult Minecraft, am jucat din anul... Am jucat din anul 2018. Așteaptă un pic. Da. Da, da. Nu, Vasile, că i-am zis dacă este și... Nu e treabă vorbi că sigură, vorbește tata la Adică- telefon. ca să fie sigur pentru toți. Voi stai, mă, că așa. Și dacă are nevoie acolo, Bătaie! 2700-2800 dacă ai nevoie. Bă, Gata, în sfârșit pot să vorbesc. bă, dar poți să scoci mobii ăștia, să-i scoți pe toți zombalăi și creeperii. Păi, trebuie să dau pe peaceful, dar n-avem voie pe peaceful. Așa că dau pe... Hai de nou, dar sunt în iervan. Bine, dau time set today. Să dispară. Vezi că eu nu mi-am luat arc. Ți-am că mi-am dat. E, nu avem voie cu arc. Ce? Cu arc. Nu avem voie cu arcul. Scoate. Bine,
Of, bine, avem voie cu arcul. Îl păstrez la mine. Așteaptă! Bine, avem voie cu arc. Vreau să-mi pun și eu arc. Avem voie cu mere? De care? Înceantate. Bine, nu mi-am. Despregătit. Doamne, Avem voie dacă... cu scut? Ce? Avem voie cu scut. Nu, am zis. Bine. Hai, odată, da unde ne batem? Așteaptă un pic mai puțin. Bă, dar În unde... casă? Ce? În casă? Ce să fie? În casă ne batem. Nu, afară, că distrugem lucruri. Stai așa să iau și eu cu un covor. Ca să pot să-l fac așa. Oh my god. Ce? Nu mai pot. Vreau și eu să-mi pun ceva pe arc, să-mi pun și eu. Bă, dar ce strici casa? Nu am stricat casa. Ba da, ai rupt, ai spart ceva. Nu am spart nimica. Dacă Ia e... uite-te în fața ta. Bă, dă-te mă mici. Să pun la loc. Eu n-am distrus nimica. Aici n-ai voie să pui. Aici n-ai voie să pui. Că nu poți. Aici. Știu, bă, nu știu să mai spui. Bine. Așteaptă un pic. Bă, aveți să avem un creeper. Vezi că ne putem pune forcene pe... Ne Nu, putem... mai bine în casă, că sunt creeper pe afară. Mi-e frică să nu ne bubuie casa. Hai, eu. Dacă nu ne când o să ascunselea. Așteaptă un pic ca să ies. Oh my god, trebuie să mă duc. Scoate-mă mobii, scoate-i. Nu pot că dau pe peaceful și nu mai putem să ne batem. Dar sunt nervos. Suportă-i. Că nu pot să dau pe peaceful. Mai avem și creeper. Poate se duc la... Noi fugim noi acasă și bă, nu mai avem timp și bubuie. Așteaptă. Putem să ne punem unbreaking-uri pe arc. Eu nu mai vreau. Hai, odată, cum plictisesc. Așteaptă că vreau să-mi pun și eu un unbreaking bun. Aia, da, lasă cu unbreaking-ul. Really. Hai. Hai în casă. Bătaie! Aoleu! Fugiți, bă! M-a nimerit. A. Ha, bă, vino. În casă. Ai închis ușa? A, nu. Hai că închidem. 3, 2, 1. Start! Eee, cu bulgări? Na, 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 na. Ai! Ia uite ce avea la el, mă! Să mă... De ce? Nu-i corect. Ba, te-am bătut bine! Iau. Te-am bătut bine? Înapoi, până mă enervez. E, dar nu mă mai joc cu tine, că tu ești copil de la mic. N-ați ai temele tale. Am și burgării. A, tu vrei să dai cu mine în Bulgări. Dar degeaba.
Așa faci? Dacă mă dai afară, îți dau bloc. Ia hai, bate-mă. Că n-ai cum. Cred că n-am... Nu mai! Ei, eu fac ce vreau. Dă-mi pe Teddy. Nu, Îți dau pe Teddy. Dă-mi pe Teddy. nu-ți dau niciun Teddy. Aha. Ia vină încoace tu. Ia vină încoace. Nu te mai ascunde. Ha. Vezi că ți arunc itemele. Dar tu de ce ești copil mic? Zi, de ce ești... Bă, dar stai puțin. Că te-am filmat cu copilul. Cam atât a fost cu acest episod. Bă, dacă-l postezi, vezi să-ți dau bloc. Și aboneți la tine. Și ce-mi pasă? Oricum am 20 de abonați. Și ca să spun la oameni în comentarii să vă abonați la... Abonați-vă de la Luci, ăsta, răul. Bă, vezi că eu am verișori și prieteni de-ai mei și verișoare și de-alea. Tu n-ai cum. Așa că n-are cum. Că nici nu se uită la mine degeaba. Nu frică. Vezi că nu mi-e frică. Vin acasă să te bat și eu. Vreau și eu. Nu mi-am câștigat niciodată. Că nu vrei să ne batem, eu accept și... Bă, da, să nu te uiți la sabia mea că e... Eu... Bă, tu ce vrei să ai? Dar nu zic. Dacă nu-mi zice, vezi că te bat. E, da, am breaking, am d-ăsta, Bane of Best Arpăi din Găpiane Macion Danking cu Shing. Dă-l am. Ai înțeles? N-ai șanse. Mamă, să schimbă numele. Că degeaba dai mine. Ce? Bă, vrei să te uiți la sabia mea? Să văd ce se numește. Ia sparge tu ceva să vezi. Mamă, că talent nu am. Eu nu vreau să mai te văd. Bă, 24 de ore fără să mă vezi. Nu. Atunci îți dau bloc. Bine, mă pun. Dacă vreți, puteți să ne facem la WhatsApp. Ce-ai scris, mă, pe Da. Ce, n-am voie să mă culc?
Aaaa! Noapte bună! Ăla-i patul meu, bă. Dă-te din patul meu. Ah. Bă, ia stai lângă mine, ia stai lângă mine. Și nu te culca, stai așa la mine, cu fața la mine. Bă, stai așa în fața mea și eu o să încerc să văd dacă pot să dau teleport la tine. În timp ce dorm. Hai, pune-te aici. Am zis pune-te aici. Am zis pune-te aici. Pune-te aici. Așa. Nu te culca. Stai lângă mine și o să încerc dacă pot să dau teleport la tine. Bine, acum poți să te culci. Bă, ia fii atent. Dăm să mi-l iau pe Teddy. Bă! Murim amândoi. Nu, eu stric casa. Firați casa să-ți fie, că m-am enervat. Pa! Mersi! Mersi mult! Ia uite-mă la el, mă, distruge casa lui, mă. Ia uite la Vezi el, că nu mă. vă construiesc la loc. Vezi că construiam la loc. Dar tu m-ai dat degeaba. Vrei să te invit înapoi? Nu, ce se fac? Închid. Ce-ai mai în capul ăla? Așa trebuie. 3 zile stau acasă. Dacă mă chem, îți dau... Dacă nu mă chem, îți dau bloc. Dacă mă chem, nu-ți dau bloc. Te-am chemat. De-aia ți-am dat bloc. Nu-mi pasă, eu o să te șterg de la contacte. Ce ai, mă, că nu ți-am dat bloc? Glumesc sunt. Mai glumesc. Mai glumesc cu tine, mă. Mamă, dar mi-am muncit mâinii. Mi-am muncit mâinii. Mi-am muncit mâinile. Ce s-a întâmplat? Mi-am muncit mâinile, bă. Încă nu pot să intru, pentru că m-ai scos și nu mai pot să intru. Știu că ți-am dat bloc de pe harta mea. Acum făceam casa la loc. Da, scuze, dacă Dar uite, încă nu pot să intru. Îmi spune, eu renault invite top play on this server. Ura! Am căzut cu 200 de metri. Eu nu pot să mai intru. Pe asta trebuie. Vrei să-ți dau bloc? Da. Eu nu-ți dau bloc. Ești prietenul meu bun. Dar tu nu vrei să fii. Ba da. Ba nu, că nu te cred. Mă scot tot timpul de pe hartă. Chiar și când găsesc diamante, tu mă scoți. Când te-am scos eu când ai găsit diamante? Ia zi. În
Închide un pic videoclipul, să spun. Eu păcălesc lumea. Mă auzi? Da. Păcălesc lumea. Bă, tu știai că eu încă filmez? Dă-l, man. Bine, eu îmi schimb skin-ul. Nu mai mă joc cu tine. Îmi schimb skin-ul și nu mai mă joc. Bine, atunci eu îți dau... Știi ce te așteaptă? Bloc. Nu. Ștergele. Recall. Ștergele de la contacte. Bine, oricum, dacă mă ștergi eu, n-am să mai fiu niciodată prieten cu tine. Bine, cam atât a fost la acest episod cu cearta noastră. Nu băgați Vrei să cearta. mai fim prieteni? Ia zi.